Cine? Only Nicolette. This is not me. Thanks, God bless you. Casey, don't go back. S-a băgat și pe pastorul. S-a băgat și pe pastor. Come on, talk to God, talk to God. Vorbiți cu Dumnezeu și spuneți lui Duhului Sfânt să vină și peste voi. Talk to God there. Talk to God, talk to God. Vorbiți cu Dumnezeu. Ask for the Spirit of God to come upon you. Spuneți Duhului Sfânt să vină peste tine, Come upon you. peste voi. Ask for the power of God to come upon you. Ask for the power of God to come upon you. Ask for the Spirit of God to come upon you. Pray, pray, pray. Stop it, ask you to pray. I like to walk. Talk to God. Vorbiți cu Dumnezeu. In Jesus' name we pray. Numele Lui Father in Sfânt heaven, we aruncați. thank you, we give you glory, we give you adoration. Tată din cer, îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut în viața Today, their oamenilor name tăi. has been registered in heaven. Astăzi numele lor a fost, sunt copiii In no way will tăi. you cast them out of your presence in the Și name of să nu-i Jesus. dai afară din Because they prezența know ta, your numele God, Lui they are Iisus. recognized it is De fiecare in the name dată of când Jesus. bate la Father, ușa thank you for what ta, you have done. îți Let your mulțumesc power pentru come tot upon ce ai them. făcut. Let them begin to do Puterea ta să exploits. vină, să fie Father, in explodat. the last day we will be together in heaven in the name of Jesus. Ultima zi să As they fim are cu here, they will not go into condemnation in așa Jesus' cum name. sunt ei aici, să nu se ducă spre condamnare în numele Lui. Nu In dau toată Jesus' name onoare. we pray. Amin. Amen. Amin. Aleluia. Să mergem. Eu am băgat. Over. Nu, da, Am băgat papă. Ai vrăjit să... da. Cum am făcut? Nu, mă simțeam rece. Nu a fost rău.